scandala di che mala suno keraba gaparo narcha yugar dorma te abul barak suno asilama nimida la glaso Kesulamaro Falman azul Andasya Kay prendem lage Kame valwala Ce rost o mai sâman Te delma îșansa Cea vile palala Hristos o gandema Risaile parpale Ceara chem la me Hai hasar demna Anda mândră greșeala Mana e ce grostos Îmi zoma prea prostos Te dam la mesajul Palmana sumeu Dă-mi ecile Cărtem greșeala Hai hasar de mâsa Îți n-ai lui pașama Hristos o cheam de ma Mare greșeala cărtem de ma Hasar de mâsa prea la și Îmi pusa vel mama Star să mai dai soarta Te n-avel pașama Norma ya pe gata termeni